la sfârșitul lunii noiembrie, începutul lunii decembrie, vom avea un rezultat. Românii își vor exprima opțiunea politică și eu sunt convins că românii au văzut în Partidul Național Liberal, partidul care a fost orientat către investiții, dezvoltare locală, dezvoltarea infrastructurii, nu își vor irosi votul pe alte soluții, pentru că singura soluție de centru-dreapta din România este Partidul Național Liberal. Și atunci, în funcție de rezultatele alegerilor, vom schița și viitoarea formulă guvernamentală. Suntem deschiși la dialog, că vedem o complementaritate între doctrinele și viziunile partidelor de dreapta. Vedem că putem veni cu soluții pentru români, putem veni cu acele proiecte care cu adevărat să asigure credibilitate și predictibilitate pentru ceea ce vrem să facem. Și încă o dată, Partidul Național Liberal a demonstrat de fiecare dată că politicile de dreapta au dezvoltat România. Din cei 10 poli de dezvoltare la nivel național, scuzați-mă, nu este lipsă de modestie, 8 sunt reprezentați de administrații liberale.